Salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube! Eu sunt Alina pentru cei care nu mă cunosc, iar astăzi voi face un machiaj, să zic de sărbători, da? Iar alături de mine voi avea și pe prietena mea, Cristina, care va fi aici undeva, în curând. Și ce pot să zic? Dacă vă place machiajul realizat de mine astăzi, vă rog să mă urmăriți în continuare. Sunt aici cu prietena mea dragă, Cristina, care este foarte rușinoasă. Mulțumesc de cadou, Cristina. Cu plăcere. Bun, vrem să filmăm astăzi ceva drăguț. Tu ce vrei să filmezi? Un machiaj pe care îl putem purta de sărbători, da? Buze roșii sau nu prea. Eu o să vreau să mă machiez la ochi cu ceva foarte sclipitor. Și eu. Și tu. Și tu. Bun. Eu o să mă machiez pe mine, Cristina pe ea și vedem la urmă ce iese. Sperăm cu ceva bun. Nu mai arăt atâta. Scuze. Bun. Să vedem ce se iasă. Bun. Noi ne-am demachiat, da? Ne-am dat cu apă de flori de trandafiri și urmează să ne facem ochii, după care trecem la față. Bun. Eu o să folosesc pentru plioape niște concealer, da? La fel și Cristina. Așa. Cristina, noi am trebuit să mai povestim cu cei care ne privesc, că dacă nu o să fie tare plictisitor. Da? Da? Mai spune și tu ceva, sunt tare plictisitor, bun. Bun, după ce mi-am aplicat concealerul, vin cu o pudră. Bun. Eu am să folosesc o pudră, cred că pudră de orez, da? De la Paese. Ok. Bun, mai departe eu vin cu o nuanță pe care o pun sub sprânceană pentru a ilumina, da? Folosesc astea două. Să zic și eu ce folosesc. Nu-i neapărat. Nu-i neapărat. Schimb, îți dau și ție o pensulă, uite. Poți să folosești de aici, de exemplu. Foarte deschisă, știi? Bun. Sub sprânceană. După care pierdem ușor în jos. Hai, Cristina, că ești în urmă. Nu s-a obișnuit cu produsele tale? Păi? Va trebui să te obișnuiești. Numai să nu-ți iasă așa pe fața ta, că altfel nu o să te vadă. Da? Înțeleg. Bun. Eu am să iau o pensulă de blending, da? Și după pun o nuanță de tranziție în pli. Cristina, cred că faci tu la fel, așa-i? Eu o pensulă de blending, uite. E nuanță de maro. Să te musai să faci partea asta, că știi tată. Mă fac prea tare. Prea tare? Da. Să văd. Dar tu ce maro ai luat? Închis. Dar ți-am zis că să iei maro deschis. N-am zis eu să iei maro deschis. Cristina, n-ai fost pe fază. Am zis maro deschis pentru tranziție. Lasă, că numai așa o să te aveți minte. Nu mai o să repari, dacă e prea închis, o să repari tu ulterior. Cristina, nu trebuie să fim perfecte. Înțelegi? Nu pot să mă machiez așa după reguli. Na bine, dragă, machiază. Exact, machiază cum vrei tu, cum crezi tu că și... Cum crezi tu că e bine? Eu nu să ai să te judec, da? Te machiezi cum vrei tu. Dar să te vadă și cei care... Nu, vreau să mă... Să te... Dar nu... Gata. Nu te judeci nimeni. Ne distrăm acum, da? Hai, stai mai dreaptă. Poți să-l dau jos? Nu mai stai așa cu coșată, nu. Cum să-l dai jos? Hai. Hai că bine o să fie într-un final. Nuanțele tale sunt foarte puternice. Nuanțele mele sunt bune. Așa-i? Foarte. Dar nu mai lua aia. Stai că dau altă pensulă. Trebuie să fie la fel, știi? Dar nu mai pune nimic în el. Numai blendezi pe de culoare. Așa. Nu trebuie să fie machiajul nostru la fel. Știi, eu faci cum nici vrei, nu eu vreau fac cum vreau. Bun.
Nici la mine nu e perfect tot timpul, stai liniștită. Și eu mai fac multe purcării. Care era persoana mea, că nu mai știu? Asta nu așa e? A, da, aia. Bine că dau și eu mai mic. A, așa. Foarte puternic. Știi, eu da așa cu culorile mele. Ce zici? Să știi. Cristina, dar tu unde fugi? Că nu te mai vede nimeni. Spune, spune-ne, unde ai Nu plecat? sunt eu personajul principal și ce roșie. Nu contează. Tu te faci mai simplu. Asta e simplă la tine. Nu. Da. De la o găsă la da. Păi de-asta e că de la ochi la n-am ajuns. Cristina, dacă tot pleci, de aici nu te mai vede nimeni. Spune-te, spune-te. Nu te mai vede nimeni. Poți să încep mâna culorile. Că altfel poți nu-mi să dau faci? seama. Poți să faci și nu trebuie să mă întrebi tot timpul. Bă, ce faină e. Da? Am amice de când am încercat altceva. Ce-ai făcut? Ce-ai zis? Arată și acolo să se vadă. Aici, așa. A, și să se vadă cât de bine mă stai de atât. Stai. Foarte. A, așa. Da. Includ ce număr? Da, dar... Includ 118. Da. Nu merge cu maro. Mai închis n-ai așa? Cristina, ce faci? Îmi pun bază pe ochi. Să aplic după aia. Vreau pentru a pune pigmentul, da? Mhm. Exact. Așa ai vrut să zici și tu, nu? Mai am pur. Nu te trebuie să exersăm înainte. Nu, că trebuie să fim naturale, sincere. Dacă nu este, nu este, dacă nu, nu. Păi nu, păi da. Cristina, cum ți se pare? Este asta cu filmatul? Grea? Nu întreba. Grea? Stai să vezi când vine vorba de editat. Acolo e interesant. Măcar acolo nu te vede nimeni. Nu, pe... Da. Cât stau eu să editez, cam mult. Cam mult. Bun, trecem mai departe. Eu pun o nuanță mai închisă. Aici, în miliu. Stai să machiez. Foarte fain. Când nu ești filmat. Fain? Da, dar fi așa de fain. Și de ușor. Ar fi mai ușor să faci pe alții. Păi e mai ușor să faci pe alții. Pe cine vezi, Cristina? De ți se pare așa de ușor să faci pe alții? Păi, și apoi? Am mai făcut și eu. Ai făcut și tu la viață, da? Cristina, dar nu te vede nimeni. Mă uit în oglindă mare să mă văd ca lumea. Nu vreau să cresc o oglindă mică. Și cu... Da. Eyeliner le dai? Da. Nu, am vrut să țin ceva acum. Unde este? De aici. Aici? Și caut și-o pe pensulica. Nu, asta este de roșu. Unde e pensulica? Eyeliner aici. Mai trebuie să o color. Bun, după asta eu o să vin cu o nuanță de negru-negru și o să-mi pun... unde mi-e negru? Da. Scuze. Așa. Și mi-o pun aici. Se vede oare?
vin și eu cu o bază pentru pigmentul meu. Cine mă sună? Mă sună Vlad să fac faimos pe YouTube. Vin cu acest pigment, această bază, da? Adică este eyeliner gel, lanța 94 de la Inglot, da? Eu o folosesc ca pe o bază pentru pigment. Da. Cristina, hai mai faci cum te vezi. Nu m-am demachiez pe obraz. Da? Bine, contează. Și... Da. Sunt terminate. Ale din față merg. Am văzut mai bine. Da, numai ca să se și potrivesc cu tenul meu destul de deschis. Bun. După ce ochii îmi sunt gata, m-am eliminat, mă demarchez repede sub ochi, da? După care revenim la față. Cristina o să folosească un... ce să folosești? O bază așa, o bază hidratantă de la Makeup Forever. Cristina va folosi o bază matifiantă, o bază hidratantă de la Makeup Forever, da? După care va veni cu un fond de ten. Pentru că hitenul meu este destul de uscat, o să revin și eu cu bază hidratantă. Cristina, cum se simte pe piele? Astăzi mi-a ajuns. Am cumpărat-o de Black Friday, de pe Salon Provider și la preț redus. Știi cât a fost redus? Cât? 112 lei. Redus. Wow. Da, destul. Da, sper că și merită bani. Bun, pentru fond de ten am combinat NC20 de la MAC Pro Longwear și de la Paese Long Cover Fluid. Da? Asta e numărul 1. Așa. Să vedem prețioasă. Iar pentru fond de ten folosesc noua mea pensulă de la Rubloff, da? Mă revine, zic? Hai. Bun, ia să vedem. Să vedem ce o să iasă. Interesantă. Pensulă. Cum te simți? Machiată. Machiată? Nu-i bine. Prietena mea că s-a dispărut puțin din peisaj, dar sper că nu este o problemă. Vă mulțumiți doar cu mine? Da. Bun. Eu mi-am aplicat deja fondul de ten, da? Așa, după cum se poate vedea. Am să folosesc un concealer, da? De la Makeup Forever. Este full cover, da? Acoperă maximă. Îmi place să-l folosesc, că chiar e bun produs. Da? Pun pe ceva, după care îl aplic în zona cealaltă. Bun. Prietena mea Cristina trebuie să plece mai repede, da? Așa că ne luăm la revedere! Eu merg cu ruj. Nu, că nu m-am pus. Nu mi-am pus. Să fii cu minte, da? Și tu? Pa! Mulțumesc de cadou! N-ai când Ne mai vedem! Ok. Pa! Ceau. Uite bine. Bun. Ai dat ceva? Mulțumesc. Și eu. Bun.
deja pudra, da? Conturez fața. După care vin cu blush-ul. Pentru blush o să folosesc ceva de la Inglot, da? Să vedem cât este de pigmentat. Să vedem și iluminatorul, ca de obicei Anastasia, da? Eu dăm punctul cel mai înalt, aplicăm. Hei! Unde mis urechiușele? Bun, pentru că sărbătorile, pentru că roșu este la modă, am zis că trebuie neapărat să folosesc acest rujuleț Retro Matte Ruby Woo de la MAC, da? Este cu adevărat roșu. Oare v-ar plăcea să vedeți cum fac eu cele minunate buze ombră? Dacă da, mi-ar plăcea să-mi lăsați undeva scris în cutiuța cu descriere acest lucru sau idei de machiaje sau nu știu, dacă vreți să apăreți în clipurile mele, să vă machiez, să ne machiem împreună, de ce nu? Poate vreți să mai fac un Q&A cu întrebări, cu răspunsuri, orice vreți, vreau să știu. Dacă nu vă place cum filmez, ce filmez, cum vorbesc, dacă vreți să nu mai filmez și nu vi se pare interesant, orice chestie, mi-ar plăcea să, nu știu, să știu ce părere aveți voi despre tot ce fac eu. Dacă e plictisitor, ce aș putea face ca să nu fie așa de plictisitor. Bun, sunt gata. O să iluminez doar zona de spate puțin. Da. Puțin far de la Atelier Paris. Unde nu-mi place, unde simt că am niște lipsuri, o să pun un far de pleoape, de pleoape. Să vedeți că se poate și așa. Cu o pensulă leșită, da? Nu foarte mult. Bun. După care vin cu acest mascara de sprâncene de la NYX, da, nuanța brunet, și o să vedeți că o să-mi deschidă puțin sprâncenele, ceea ce îmi place mult de tot. Ia să vedeți ce. Cu acest mascara de sprâncene așez sprâncenele în felul în care mi-ar plăcea să arate ele și să stea. Să nu fie rebele, să stea cum ele. Da? În final, folosesc același fixator, da? De machiaj Fix Plus de la MAC cu acest dispozitiv de la Cubio. Bun, și pentru astăzi am terminat cu machiajul. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, o să vă rog să vă abonați. Poate un like sau dislike dacă nu v-a plăcut. Eu sper că v-a plăcut și ne vedem cu bine data viitoare.